Salutare, oameni buni, astăzi filmăm o free. Am încercat, vreau să încerc și eu joaca să filmăm asta și da, să începem. Să ne jucăm. Eu vă întrebat de ce am psic și ăsta și sunt bronz 2, pentru că eu am fost silver 2. Вообще silver 3 am fost. M-a scăzut, m-am scăzut până la bronz 1, dar eu m-am ridicat un pic. Dar și nu știi, joacă Free Fire, apoi e foarte bună. Recomand. Nu fac reclamă, dar o recomand. Monumenții Paștelui. Monumenții și de pe insula Paștelui și izvârâți. Gândește că aici poate să mi dar izvârâți în pământ. Pe adevărat, cum am uitat eu la niște vloguri care spune. Da, să începem. Vedem ce o să se întâmple. Ce o să se întâmple. Sar. Nu m-am avișit unde sar, dar sar. Sar la mijloc. Sar aici așa că sunt mulți peisaje. Casa asta, dacă e numai pentru mine. Știi și loot am eu din casa asta. Singur. Loot. Un loot. Și la bombă. Ia mă, pușcă bombă, dar cam mă tin de sniper. E sniper. Nu știu eu puștile astea. Am eu niște prieteni. Pisica asta mea m-a speriet. Am crezut că e un băiat. Bă, m-a speriat în ultimul hal, bă. Dacă nu era pisica, și făceam și scandal făceam pija. A văzut nimica, da? Nu-ți văzut nimic. Am o pușcă deja de apropiere, adică ce mai trebuie altă pușcă de apropiere? Nu, dacă am altă pușcă de apropiere. Deci și trebuie două. Adică, what? Gata, mă duc de ieșit din casă. Nu zic că e lor rău din dânsa, dar... Nu-i chiar bun, dar... Loot care l-am luat de casă... Se putea și mai bine, băieți. Se putea și mai bine și bă, loot. Bă, vreau o pușcă de șeia, dar nu și bă de chiar sniper sau ceva. O pușcă de aia normală, care și bă seamănă de apropiere de distanță. Înțeleg, sniper de distanță, dar acum unul de distanță și se vânzălește și știți că mai sunt proști ăștia. Ei, cu pușca asta eu și imediat. Bă. Bă, tu mă omori pe mine, bă! Tu nu-ți dai seama cu cine te-ai pus, bă! Adică nu-mi trebuie... Așa prost n-am mai văzut să stai pe loc. Așa l-omori deodată, bă!
Bă, dar chiar așa proști n-am văzut, bă. Așa proști n-am văzut, bă. Joace așa de rău. Dar deși stai pe loc, bă, bă. Deși stai pe loc, dacă vezi că ăla se mișcă. Tu mai mult, mai rău faci, mai rău joci. Pentru că stai pe loc și ăla o să te omoare odată și odată. Normal că tu stai pe loc și te omoară mai repede. Adică, what, cine-i prost? Cine-i prost stai pe loc? Adică, what? Cine stai pe loc e nuba ăla. E nubasic. E o pușcă de apropiere. E o pușcă asta de apropiere. Că bate ghinii de apropiere. Ne-am luat. Știm care câștigă. Dintre aia doi se bat cu mine. 4 kg. What? Gândești că n-am făcut mult. Bă. Bă. Pe bot. Trebuie cu pușcaie de apropiere, dar... Lasă asta. Bă, întreb urgent un ghiozdan de level 3. Bă, dar urgent întreb. O ducem bine, băieți, o ducem bine, băieți. Mă duc în dronă. Dacă și nu știi Free Fire-ul, recomand să-l suiți la Andreangu Dima. Că el tot filmează, numai s-a lăsat cam de YouTube, cam rar postează. Dar nu-i nimic. Bort. Tot eu l-am omorât. What? O mai rămas 24, cu mine 25. Bă, gândește. E full? Trebuie să-mi dau un bandaj ca să am și eu ceva. Pot pune niște glanți ceva. Pot dau eu jos. Care e inutil. Cam un d-ăsta. Și... Bă, dar tot n-am loc. Bă, da unul. Bă, dar tot n-am loc, bă. Bă, what? Bă. Acolo tragi. Da, ce faci așa șmecher? Bă, dar nu bași. Dau aici pe... Numai nu basici. Level 2. Restare level 1. Pe ăsta-l dau jos. Am scar. Păs 2, nu ne umplu. Unde cresc foi, bă? Bă! Unde cresc foi? Bă! Stai pe loc. E o armă de apropiere, mă duc la în spate să-l omor. Arma de apropiere, am ia cu proștii de-astea, așa ușor reușit cu arma de apropiere. Că nu bași. Nu bași. Bă, dar tu mai dai mult în mine, bă. Bă, n-am văzut așa om, bă. Bă, dar fiți atent. N-am văzut așa proști niciodată.
ăștia care stau în mașini apsnubașiși. 3 kg are cu meu. Dar lăsați problemele. Mai ne jucăm niște runde. Dă să mă duc să iau cuponul. Cuponul. Da, la Pet. La Pet, n-am să-i dau de mâncare. Bă, dar n-am nic. Apăs pe altele în loc să apăs, băieți. Ceva bun. Aici așa. Nu un pic nimic bun. Uite. Îmi retrag cuvintele. Chiar credeam că o să-mi pic ceva cam nu bun. Dar să începem să ne mai jucăm o rundă, două. Dacă nu m-ar ruși de așa repede proștii ăștia cu mașinile. Ăștia cu mașinile, ei trebuie numai medkit-uri să iei, dă să încercăm și noi să facem așa, găsim o mașină bună, așa ai și spități, ai medkit-uri, ai de tăte și îi omori pități, normal că îi omori. Îi omori cu mașina, te împușc, îți iei damage, dar dacă ai aptecică, apu nu te omori așa. Dacă ai aptecică, apu îi poți să dai aici, te calcă și să fac, că numai nu bagi și-i fac așa. Dă-ți dau un pic să audă. Capul sau... nu mai trebuie. Eu n-am auzit mașina. De ce? Am făcut skin-ul eu, dar am și de tătea, am de-astea violete mai multe, dar eu ne-am pus altfel. Ne-am îmbrăcat altcumva cap și bă... Știu pantaloni de la început, dar alți pantaloni mai buni trebuie să-i descarce. Ăia buni. Pantaloni ăia buni. Să-i descarce. Ia cam așa facem și noi, băieți. Luăm arme dacă ceva ne dăm jos. Ceva se întâmplă cu mașina. Dacă se întâmplă ceva. Dăm jos și o omorâm. De ăsta calaș, 85, calaș. 85. Bă. Pușca asta ne dau jos. Nici o pușcă nu eu. Am văzut ceva acolo. Ei, da, n-am să mă duc. Să mă duc dacă n-are nică loot. Nu trebuie loot. Nu altceva în loc de loot. Nu trebuie nimic. Bă, dă ceva bun, bă. Aici am fost. Pușca asta jos, nu trebuie. Poate vă găsesc niște nubasi care fură mașina. Dacă fură mașina, vezi ce fac. Îl mănânc de jiu. De jiu îl mănânc. Poate mai fac o expediție în casa asta. Și mă duc mașina. Facem și noi așa cum faci și prostul ăla. Că cumva el n-avea să facă. Că ești proști. Să spun aici o propria mea bombă. Bă, o da domnul și ceva care își poate lua patroane. De-astea. Lua călașul. Dacă
ceva în forma așa înapoi. Vezi că îi mănânc de ei. Hello, băiatul meu! Hello! Fur mașina și mă duc la dânsul. Bă, nu zic eu nu sunt basic, tot o leacă, nu știu nici eu. Dar așa de prost, știi? N-am mai văzut așa. What? Loc de ăsta New Scar, 155 și 155. Las cam și aceleași. De astea desplecăm cu mașina. Ceva. Ați văzut pe ăla, băieți? Da cu frânghia. Ăsta te dă și... Înțeleg eu că ăsta te dă și mai departe, dar... Îți calc și eu cum mă calc ei pe mine. Să vadă cum simți sentimentul ăsta când pierzi. Foarte bune iteme care le-ai avut. Nu zic că au fost chiar bune iteme, dar... Recunoșteți că tot au fost niște iteme. Puteaș mai ghini de iteme. Nu zic bine, dar se putea și mai bine. Și level are ăsta, level 1, level 3. Nu. Asta dau jos. Să-l găsesc pe ăla. Să-l găsesc pe ăla care-mi burcă. Hello! Trage cineva în mașină. What? Și-a fi la dânsul, bă, băiatul ăsta, bă. Am pus un pic în mașină, însă o dus de tot mașina. Ia sfum din dânsa. De unde mă împoșcă? Bă, muream. Duc mașina. Dau medkit. Bă, credeam că o să mor aici. Bă, dar eu am niște glanți care nu-mi trebuie, nu? Asta de ce e de la level 3. Ți-am zis că nu-mi trebuie. Fug cu mașina de zonă. Asta e prostul ăla unde o murit sau e altă? Ce bune iteme, bă! Bă, ne-am dat medkit din greșeală. Ei, las cam. Tot să-mi ajung și asta. Nu m-am puști iar. Gândește, de-ar fi ăla care joacă ghine. Gândește, mă rupeam în câteva secunde. La ăla îl rupeam, da. Băi, nu bați cu ăla. De-abia îl rupeam pe nu bați cu ăla.
E barbă de apropiere. Ce faci, bă? Bă! Ai venit la timp. What? Și... Bă, dar ce itemi, bă, au ăștia, bă? Bă, dar niște itemi au ăștia? Bă, așa itemi n-am mai văzut eu niciodată. Nu că n-am văzut, dar... What? Cum ai distrage atâtea itemi? Sau el a lutat, mă tincă mult. Eu lutez puțin și... Uite așa bun. Am avut așa bun loot când am lutat puțin. Ok, what? Da ceva? Nu știu nimic, nu știu nimic. Te rog și bă, Monster Truck. Monster Truck, Monster Truck. Papa. M-am dus. What is this? Very, very nice. Bă, băieți, o să las episodul ăsta aici. Sper că v-a plăcut ce am filmat. Am filmat frefire, dar văd asta cum mă zice. Filmat frefire și bye.